ar trebui să funcționeze un proiect de succes. Să ne așezăm toți la masă, să discutăm, să găsim calea cea mai bună. Primul program de succes din ultimii 30 de ani care se petrece în România. Prima poveste de succes pe zonă de mediu. Avem speranța că oamenii vor să facă lucruri, numai că e important să le creezi un context. Că oamenii vor să-și recupereze garanția și așa s-a întâmplat peste tot unde a fost implementat. Și că aceste gesturi sunt cele care ne confirmă Definesc. nouă apartenență la o comunitate. Că e un fel de educație financiară. Dacă nu e educație de mediu, este măcar educație financiară. În Ne Pasă vorbim mult despre oameni, despre alegeri, despre cât de greu e uneori să faci ce trebuie și cât de ușor devine când lucrurile sunt clare. Sistemul de garanție-returnare este un exemplu foarte bun de schimbare care a coborât din teorie direct în viața de zi cu zi. Nu este despre aparate, ambalaje sau reciclare, este despre un obicei nou intrat în rutină. În ultimii 2 ani, peste 8 miliarde de ambalaje au fost returnate. Asta se vede. Se vede în mai puține deșeuri aruncate aiurea. Se vede în orașe, în natură, în felul în care ne raportăm la lucrurile mici. Poate cel mai important lucru este că SGR a schimbat reflexul. Returnarea ambalajelor nu mai este percepută ca un efort suplimentar. Este pur și simplu parte din drum. Când regulile sunt clare și ușor de urmat, oamenii răspund. Când au la îndemână soluții simple, comportamentele se schimbă. Asta spune multe despre cum poate arăta responsabilitatea atunci când nu este impusă, ci integrată. Iar Ne Pasă exact despre asta vorbește, despre cum alegerile individuale capătă sens atunci când sunt susținute de sisteme care funcționează. Pentru că, până la urmă, schimbarea mare este suma a milioane de gesturi mici făcute zi de zi. Salutare, dragilor, și bine ați venit la un nou episod din seria Ne Pasă. Astăzi vă propun o întâlnire foarte interesantă și plină de esență, pentru că astăzi am deosebită plăcere să am invitat în studio pe cineva care se ocupă de cred că e primul program de succes din ultimii 30 de ani care se petrece în România. Și am alături de mine pe Anca Marinescu, Head of, Corporate Communication Manager. Communication Manager. Anca Marinescu, ea se ocupă de ceea ce înseamnă Returo. Returo, din punctul meu de vedere, felicitări, Anca. Mulțumim! Este un succes care a poziționat România în primele 3 state din lume ca feedback din partea populației. Toată lumea se mândrește cu acest program. Am fost la o întâlnire la Ministerul Mediului unde toată lumea vorbea despre Returo, despre succesul Returo. Cum te simți când vezi astfel de feedback? Sistemul de garanție-returnare pe care Returo îl administrează este într-adevăr, cred că este prima poveste de succes pe zonă de mediu. E un parteneriat public-privat care pare că a funcționat după primii 2 ani și ceva de când i-am dat drumul. Ne simțim mândri, dar nu este vorba despre noi. Să știi că nimic n-ar fi fost posibil dacă nu existau oamenii care au înțeles foarte repede cum funcționează și care au început să-l utilizeze. Este un proiect care, dacă nu ar fi avut toate părțile aliniate și dacă n-ar fi avut tot efortul ăsta comun și toate energiile puse împreună, nu ar fi avut cum să funcționeze doar din dorința companiei care îl implementează. Suntem într-adevăr al 3-lea sistem ca mărime în Europa, pentru că Germania și Polonia, care a pornit după noi, sunt mai mari, în primul rând datorită mărimii țărilor și a populației. Suntem cel mai mare sistem integrat, pentru că restul nu sunt integrate. Celelalte sisteme la nivel mondial nu sunt toate integrate. România este cel mai mare sistem integrat, în sensul în care Returo este singurul administrator, avem împreună la aceeași masă pe toată lumea. Avem producătorii de ambalaje care fac parte din sistemul ăsta, avem comercianții și avem și autoritățile statului. Iată cum ar trebui să funcționeze un proiect de succes. Să ne așezăm toți la masă, să discutăm, să găsim calea cea mai bună pentru a face lucruri bune. Și pare că oamenii participă când înțeleg despre ce e vorba și când văd... Păi înțeleg, pentru că s-a și făcut o comunicare foarte on point. Nu a fost nimic extraordinar de complicat.
Da. Și mie îmi dă speranța că noi avem ONG-ul Generația Verde înființat în 2006. Facem 20 de ani anul acesta. Ne dă speranța că oamenii vor să facă lucruri, numai că e important să le creezi un context. Acum trebuie să înțelegem lucrurile. Cred că e important să rămânem lucizi și raționali. Da. Cea mai mare parte a succesului sistemului de garanție returnare vine din faptul că oamenii vor să-și recupereze garanția. Și așa s-a întâmplat peste tot unde a fost implementat. Nu suntem speciali. Dar eu zic că este o parte minunată și în asta, pentru că e un fel de educație financiară. Dacă nu e educație de mediu, este măcar educație financiară, ceea ce este un alt capitol la care România nu stă neapărat bine. Și atunci învățăm să fim mai atenți cu banii, învățăm să fim mai atenți cu banii, învățăm să fim mai atenți cu resursele. Până la urmă despre asta e vorba, să fim mai atenți cu resursele. Ce am reușit noi să facem prin comunicare a fost să transformăm ceva extrem de complex. Sistemul de garanție returnare are o complexitate uriașă. În spatele lui este o logistică foarte mare, este un sistem informatic extraordinar de complex, dar am reușit să-l transformăm în ceva foarte simplu pentru consumator. Consumatorul nu trebuie să știe toate lucrurile complicate care sunt în spate, astea sunt la noi cei care administrăm sistemul, pentru el trebuie să fie simplu și facil de utilizat. În momentul în care i-ai adus facilitățile de returnare aproape, în zona în care el e obișnuit să meargă măcar o dată pe săptămână la cumpărături, și mai are și incentivul celor 50 de bani pe care și recuperează garanția, cu siguranță îl ai alături de tine. Și dacă nu au înțeles toți, deși ratele de colectare ne arată că sunt din ce în ce mai mulți cei care au înțeles, cu siguranță sunt alții care vin în urmă și ne fac treaba. Care a fost momentul în care ai spus, bă, gata, asta e o poveste de succes, Nu am spus noi, au spus alții. Noi nu spunem, cred că avem o superstiție. Noi încă nu spunem că este o poveste de succes, pentru că suntem foarte mult în fiecare zi în lucrurile pe care le avem de făcut. Cumva nu avem timp să vedem succesul. Pentru noi avem tot timpul un alt target de atins. Targetul pentru anul acesta este extrem de ambițios și ne concentrăm foarte mult pe el. Dar începând cu anul al doilea de funcționare, adică cu 2025, începând chiar cu vara lui 2024, când am văzut participare din ce în ce mai mare din partea publicului, foarte mulți cei din exteriorul sistemului de garanție returnare sau din interiorul ecosistemului, dar nu implicați direct în administrarea sistemului, în compania Returo, mulți dintre ei care au criticat la început și-au schimbat foarte mult perspectiva și atunci ne-am dat seama că drumul este bun și că trebuie să continuăm și să îmbunătățim. Încă sunt lucruri de îmbunătățit în anul 3 de funcționare. Chiar Încă asta vreau sunt, să întreb, cam încă care s- sunt frustrările legate de SGR pe care le-ați sesizat? Au evoluat cu timpul și ele. Ah, Am început cu punctele de returnare, care nu erau suficiente și era firesc să nu fie suficiente e pentru normal, ceva încep atât de de... undeva. Da, exact, trebuia început de undeva. Apoi, o altă frustrare a fost că oamenii nu înțelegeau exact cum trebuie returnate ambalajele. Trebuie spălate, nu trebuie spălate, care ambalaje sunt parte din sistem și aici a fost un efort destul de mare din partea noastră să comunicăm cât mai simplu, să facem această informare pentru oameni. Apoi a fost frustrarea de ce să nu spunem a cozilor, pentru că existând la început puncte limitate de returnare și existând niște probleme tehnice firești, atâta timp cât ai de-a face cu tehnologia, pentru că aparatele alea de returnare sunt ele drăguțe, ne plac, copiii se joacă cu ele, dar în spate sunt niște softuri și se întâmplă din când în când să mai și cadă softul, să mai fie nevoie să schimbi hârtia pe care se imprimă voucherul, să scoți sacul care s-a umplut. Și asta a fost o zonă de frustrare cu o zile. Lucrurile arată mult mai bine în anul 3 de funcționare. Multe dintre frustrările astea au dispărut. Nu mai auzim frustrări din partea consumatorilor, auzim dorința de a le fi mai ușor, auzim dorința de a putea, poate, să vadă în timp real punctele de colectare, programul lor și dacă sunt disponibile, de exemplu, și la asta lucrează colegii mei din zona de consumer și să dezvolte aplicația noastră de consumator din ce în ce mai mult și să aibă cât mai multe facilități consumatorii în ea. Poate o zonă de Digital Pay, astfel încât să-ți poți încasa direct pe card în aplicația noastră. Găsit o variantă. Acum se lucrează la diverse scenarii. Să poți încasa garanția ca să nu mai fim pericolul de a-ți pierde bonul. Știi că foarte mulți dintre noi alegem să nu mergem imediat să Da, da, da. revendicăm garanția. Și atunci l-ai mai pierdut, l-ai pus într-un buzunar,
te-ai dus, Îl rădăcești. da, ți-ai dus hainele la curățătorie sau la spălat și aceasta e o zonă la care ne uităm. E o zonă la care ne uităm cu atenție în această perioadă, care este o perioadă de maturizare, de stabilizare a sistemului, în care partea operațională devine din ce în ce mai importantă. Este mai puțin despre comunicare. Sistemul de garanție returnare este mai puțin un proiect de comunicare, devine un proiect operațional, parte din viața noastră de zi cu zi, adoptat aproape în totalitate de cele mai multe gospodării. La ce rată de colectare suntem? La 80 și... Depinde la ce cifre te uiți. Dacă te uiți anualizat pe 2025, am fost la peste 80% pe toate tipurile de material. Dacă te uiți la luna ianuarie, pe care o vedem acum, avem cifrele finale de ianuarie, avem rate de peste 100, de peste 100%, pentru că în decembrie se consumă mult, nu se returnează, Da, da, pentru că da. suntem ocupați, Da, normal, Crăciun, da. An Nou, sărbători, familie, prieteni, petreceri, și returnăm tot în ianuarie. Și atunci ianuarie, tradițional, este o lună, este de fapt al doilea an consecutiv în care în ianuarie vedem rate de peste 100%. Deci există deja niște obiceiuri pe care Da, le identificați în da, piață. e foarte frumos. Asta e o parte foarte drăguță, că deja ai un istoric și te poți uita și poți vedea niște comportamente și poți vedea cum poți influența de acolo un mers mai bun al sistemului. Apropo de comportamente, ce comportamente crezi că ar trebui îmbunătățite la consumatori, dar și la retaileri? Unde crezi că ar mai exista loc de îmbunătățit? Nu suntem noi în măsură să spunem lucrurile acestea. Este un sistem atât de complex și cred că fiecare și-a făcut partea foarte, foarte bine până acum. Gândește-te că dacă nu exista retail-ul și commitment-ul pe care l-au avut ei până la urmă să facă sistemul ăsta să Hai să ne gândim la o zonă funcționeze. utopică în care ar fi bine să Uite, de existe, exemplu, să... din ce am văzut noi, din ce facem tot timpul, trimestrial facem cercetări pe consumator, să vedem exact care sunt barierele lui și care sunt motivațiile lui, ca să putem împinge mai mult într-o direcție sau alta. Și sigur că n-a fost o bucurie, dar am observat că tinerii returnează foarte puțin. Generația Z este una dintre categoriile care sunt foarte puțin implicate în sistemul de garanție returnare și am văzut că aceeași situație a reieșit și din studiile realizate de alți actori din piață. Este studiul Every Can Counts, făcut de unul dintre cei mai mari producători de doze și ei spun la fel. Le place să vorbească despre subiecte de mediu, e cool, vrem pe gură să fim sustenabili, doar că în momentul în care trebuie să trecem la acțiune, generația lor, Oare de ce? cred că este vârsta, cred că este foarte puțină responsabilitate în general la vârsta aceea și cred că probabil lasă genul ăsta de activități mai mult în seama părinților. Majoritatea probabil încă locuiesc acasă, atunci este altcineva care face treaba asta pentru Crezi ei. că le-o fi rușine? Este și componenta asta. Am prieteni care au copii de 16, 17, 18 ani în zona și mi-au zis că da, pentru copiii lor este și aceasta o motivație pentru care nu returnează. Am încercat și colegii mei care fac consumer marketing or să încerce și anul ăsta să facă din ce în ce mai poși obicei, să încercăm să-l transformăm în ceva trend, în ceva de care nu doar că îți e rușine, dar vrei să-l faci ca să fii acolo sau chiar să setezi tu niște trenduri. Dar cu ei este foarte greu. Tu ar trebui să știi mai bine. Da, eu știu, dar uite-te că eu locuiesc într-o zonă în care sunt cămine de studenți și chiar de ună zi am văzut doi studenți cu doi saci cu peturi, o luau așa, peturile, goale și se duceau, cred că, către un centru în care să le returneze. Și am rămas așa oarecum surprins, n-am avut inspirația să-i opresc, să-i întreb De ce? Sunt pentru tot cum de, căminul, pentru tot etajul. dar n-ar fi rău să reușim să, uite și prin intermediul acestui podcast, pe toți invitații o să-i întreb despre dacă duc peturile. Eu trebuie să recunosc că folosesc o aplicație prin care fac cumpărături online Și mai mulți folosesc. și returnez prin acel serviciu. Da, în București cred că foarte mulți Este folosesc. senzațional, Da. mie mă scapă de foarte mult timp și ar presupune să mă duc să stau Exact. acolo, dar nu aș avea nicio problemă să stau, uite, dacă e să mă duc să stau și la coadă să pun alea, să arăt că nu este nicio problemă. Nu mai este cazul de coși, să știi, adică poate să ai un foarte mare ghinion să găsești coadă. Funcționează din ce în ce mai bine sistemul, sunt din ce în ce mai multe puncte de returnare. Gândește-te că acum 2 ani, pe vremea asta, nu știu dacă erau
câteva sute și acum sunt peste 7.000 de puncte de returnare automate și mai sunt și punctele de returnare organizate de retailerii mai mici în manual. Sunt destul de multe și atunci mai greu să găsești cozi. Deci secretul sau rezolvarea este să facem cumva ca acest obicei să fie Cool. la început cool, posh, Și da, și dar după aia să intre în intre obișnuință. într-o obișnuință, pentru că până la urmă e vorba de viitorul tinerilor aici când facem acest gest. Da, Nu este vorba despre nimic altceva, nu este nimic umilitor, ba din contră, eu cred că îți dă un soi de empowerment și îți creează un soi de sentiment de apartenență așa este. la o comunitate de oameni care sunt responsabili și care, făcând gesturi mici, contribuie la un peisaj mult mai complet, mai curat. Știi la cine am văzut gândirea asta și la cei peste 65. Ei sunt categoria cei mai cu minte, pentru că au și prins înainte sistemul care... Eu l-am prins și n-am Și noi l-am 65. prins, dar nu l-am prins în deplina lui... Da, duceam manuale la școală, reciclam Sigur. sticla. Dar ei au trăit foarte mult timp așa. Da. Noi eram foarte mici în momentul în care s-a produs schimbarea, dar ei au Aveam 9 ani. 8 ani și ceva, da, și eu, deci, da, știu, da. Ei sunt cei mai disciplinați și ei simt apartenența asta și sunt mândri că pot face ceva bun pentru... E un fel de moștenire, dacă vrei, acel legacy american, știi, pentru ei. Că simt că lasă ceva mai bun în urmă și e foarte drăguț. Care crezi că este raportul între motivația financiară sau sistemul că este simplu și previzibil? Unde crezi că e? Cred că sunt împreună, nu știu exact care e raportul. Acum tu știi foarte bine că toate studiile, oamenii tind să răspundă dezirabil la studii și atunci, de foarte multe ori, nu sunt cele mai accurate rezultate în zona asta de, dacă întrebi, dar de ce duci pentru mediu? Sigur duc pentru mediu. Este sistemul simplu de utilizat, asta cu siguranță este un punct în plus pentru sistem. Vrem să ne luăm cei 50 de bani și o parte dintre oameni încep să se gândească foarte mult la resurse. Nu știu dacă neapărat la mediul în sine, cât la resurse. Cât de importante sunt resursele, cât este de important să conservăm ceea ce avem, să folosim din ce în ce mai puține resurse. Ce face sistemul de garanție returnare special este faptul că este pragmatic, pui o față practică pe un concept. Nu vorbim doar despre mediu, în general, să fie mediul mai curat, să respirăm toți un aer mai bun și să ascultăm păsărelele cum cântă cu vocea lor minunată. Nu. Știu exact că gestul pe care îl fac înseamnă ceva. Ambalajul ăla înseamnă că se duce la reciclat și că de acolo o să apară materie pentru alte ambalaje. Nu trebuie să mai recurgem la materii virgine. Cred că aici este impactul la nivel de educație de mediu și la nivel de dorință de a participa la un mediu mai curat. Cred că tu știi mai bine că e foarte important să-i pui omului o acțiune în față, să-i arăți un rezultat și Rezultatul e cel să mai important. vadă ceva pe care... Palpabil, Da, palpabil. Nu doar să vorbim despre lucruri frumoase, e minunat să vorbim și despre concepte, că de acolo pornesc lucrurile, dar să îmbraci în ceva conceptul, să-i dai o formă practică. Da, eu cred că peste câțiva ani ne vom da seama că impactul pe care l-a avut Returo este mai mare decât l-am anticipat, pentru că este o opinie personală. Cred că este primul program național care transformă gunoiul în deșeu și deșeul în valoare. Resursă, da, pe asta am și spus. Resursă. Nu mai avem deșeuri, avem doar resurse. Toate Până acum materialele... era o chestie, domne, că din sticlă se face, că aia o luăm și o transformăm, dar pur și simplu că el își recuperează acei 50 de bani, înțelege de fapt valoarea acelui ambalaj. Că vorbim acum de ambalaje pe care le colectează Returo, dar în viitor vor fi alte genuri de ambalaje care toate au o valoare. Asta ne-am și dorit când am început să vorbim despre ambalajele incluse la noi în sistemul de garanție returnare și sunt foarte multe tipuri.
știți deja, cred că toată lumea a învățat care sunt ambalajele incluse. Realitatea, partea mai tristă este că ele reprezintă doar cam 20% din tot ceea ce înseamnă ambalaj. Și atunci, cu siguranță, noi ne-am dorit foarte mult să atragem atenția și asupra celorlalte, pentru că în momentul în care începi să fii atent cu ambalajele de băuturi, cu siguranță îți dai seama că fiecare ambalaj are o valoare și începem să colectăm mai atent acasă, pentru că de acolo pornește totul. Nu poate să fie doar responsabilitatea unor mari companii să creeze infrastructuri cum este sistemul de garanție returnare, care este un sistem destul de scump pentru producătorii care sunt parte din sistem, este și responsabilitatea noastră acasă. Fără noi nu poate fi făcut nimic. Păi spunea, l-am avut, iartă-mă că te întreb, l-am avut pe Ionuț Georgescu, directorul de la FEPRA, și spunea că el consideră că și primăriile au un aport în această rată de colectare foarte slabă, pentru că nu se colectează deșeul selectat și nici nu se plătește pentru deșeul pe care E o dezbatere foarte mare pe asta, se pe întâmplă menajer, da. se întâmplă lucrurile astea afară și lumea e mult mai atentă. Sigur că da. Doar că am fost chiar săptămâna trecută la o discuție la Parlament, era despre sistemul de garanție returnare, un proiect legislativ care își dorea extinderea sistemului de garanție returnare și unul dintre domnii senatori a fost până de curând primar și a spus exact lucrul ăsta. Este foarte greu pentru primari ei sunt până la urmă tot timpul într-o logică electorală, este foarte greu să penalizeze. Și atunci probabil că ar trebui să vină o umbrelă mai mare de undeva din zona de autorități centrale care să oblige și pe ei la rândul lor să facă lucrurile astea, astfel încât să nu mai pare că a fost o decizie a lor arbitrară la nivel local și că asta este viziunea de țară, asta trebuie făcut. Și Deci politica ne omoară. cred că ne omorâm singuri dacă e să vorbim politica, așa, pentru că lăsând aparte de a fi om politic sau de a fi, nu știu, ONG sau activist de mediu, suntem toți oameni. Până la urmă, toți ar trebui să ne dorim să ne fie mai bine astăzi și să lăsăm un loc mai bun pentru cei care vin din spate. Da. Lucrul ăsta îl spunea și Ionuț, pentru că el consideră că ONG-urile, cum sunt Generația Verde și multe alte ONG-uri, ar trebui să se organizeze mai bine și să facă presiune la nivel local, ca acel primar, dacă are un impuls de ăsta curajos să facă o astfel de modificare, să știe că este susținut de comunitate. Da. Adică un astfel de gest n-ar trebui făcut brutal peste noapte, domnule, de mâine vă amendăm. Exact. Ar trebui să existe o campanie de conștientizare, să pui oamenii în gardă, să dobândească oarecum acel obicei și după acel moment să începi să impui niște taxe sau, adică să lași o perioadă de acomodare exact, în care perioada de acomodare, să se poată... pentru că altfel, într-adevăr, există un risc politic pe care ei nu sunt dispuși să și-l facă, dar nici nu există un program pilot pe undeva, adică să se implice un ONG cu o primărie să facă acest lucru, să-și ia un interval de 2 ani, 3 ani de zile, acum, bear with me. Da. Da? Să-și intrăm într-o zonă utopică. Da. Că suntem la podcast, putem să vorbim relaxați, da? Să aibă o perioadă de 2 ani, de exemplu, în care să comunice oamenilor, în care să-și dezvolte infrastructura, să poată colecta acele deșeuri, da? Și să spunem, domnule, peste 2 ani și jumătate vom implementa sistemul ăsta de taxe. Eu sunt mai puțin ONG-istă decât tine. Chiar nu am componenta asta deloc, pentru că nu am lucrat foarte mult pe zona asta. Înțeleg gândirea ONG-istă, dar ce cred eu că a ajutat sistemul de garanție returnare și a adus succesul și nu se regăsește în proiectele astea, este acoperirea națională. E foarte greu și dacă ai avea succes cu un astfel de proiect și nu neg că cu siguranță vei găsi o zonă în care să ai și o administrație locală deschisă, să găsești ONG-urile potrivite și este foarte greu să-l scalezi la nivel național apoi. Nu, categoric, există un alt salt. Ele sunt foarte greu de scalat inițiativele astea. Eu de asta spun că trebuie o gândire de la nivel central care apoi să fie cascadată în jos către local. Pentru că altfel este foarte, foarte greu să
obții unitate și să obții impact real. Și ar fi un interval de timp mult mai Foarte îndelungat. îndelungat, Da, exact. categoric. Așa că probabil că ar trebui găsite genul acesta de combinații între incentiv și obligație, cum a fost și sistemul de garanție returnare, că el vine cu niște obligații pentru retailer, cu niște obligații pentru producători. Pe de altă parte, retailerii sunt incentivați pentru ceea ce fac, nu adună aceste ambalaje, nu colectează aceste ambalaje degeaba, au niște tarife pe care le primesc din partea administratorului returo, la fel, oamenii au o zonă de incentiv că își primesc banii înapoi, o simt și ca pe obligație pentru că se gândesc, băi, dar uite, fiecare ambalaj pe care o las în urmă poluează și așa mai departe. Așa că cred că aici trebuie identificate niște soluții. Cred că ce a funcționat în sistemul de garanție returnare poate servi ca inspirație autorităților din zona aceasta de mediu care vor vrea să dezvolte alternative, fie că sunt sisteme de garanție pentru alte tipuri de ambalaje. Cred că se pot lua toate lucrurile bune care Sunt o grămadă au de lucruri funcționat, bune. da, se pot lua. Sunt o grămadă de lucruri bune, dar s-ar putea, adică nu, înclin să cred că o strategie din acesta pe plan național, un soi de empowerment ăsta legislativ, care să-i oblige pe producători, nu pe producători, pe primari, să colecteze selectiv și să Ei au se deja producă într-adevăr o schimbare, pentru că avem o rată de colectare destul de foarte mică redusă. da, separat. Ei au deja targeturi fiecare, doar că sunt niște disfuncționalități la nivel de operațional. Și cred că se tot discută și cred că în curând se va ajunge la o formă cât mai bună. Există un plan național de gestionare a deșeurilor despre care se tot vorbește la minister și s-au făcut dezbateri cu toate părțile interesate și cred că se va ajunge la o formă foarte bună, pentru că pare că suntem într-un moment în care acordăm atenție subiectului ăsta și cred că ar trebui să ne bucurăm de momentul ăsta și să încercăm să-l Și să fructificăm la profităm, maxim, exact, să profităm. Exact. Pentru că și în zona de Exact. textile este o poveste destul de tristă și am înțeles că se pregătește și acolo ceva de genul acesta. Știu că e obligatoriu, a fost obligatoriu de la 1 ianuarie anul acesta, anul trecut. Da. Știu că Ei trebuie să umble cumva cu legislația aia pe care trebuie să ne ajute oarecum să ne organizăm și să recuperăm textilele din piață. Pentru da, că asta trebuie înțeles, că, uite, programele trebuie să fie naționale, trebuie să fie unitare și Da. trebuie să-i aducă pe toți la masă, trebuie să aducă toate părțile interesate cumva la masă, fiecare să-și înțeleagă responsabilitățile, dar să-și înțeleagă și beneficiile. Și atunci nu are cum să nu funcționeze ceva în care se discută transparent, se pun pe masă obligații, se pun pe masă beneficii, nu are cum să nu dea roade, părerea mea. Da, asta cred că e unul dintre punctele forte, faptul că există beneficii de ambele părți, și de beneficiu de partea mea, Da. nu ca Sigur că da. end user, nu, și pentru retailer, pentru toată lumea și până la urmă Exact. beneficiul general Asta că e, reușim întotdeauna e să vorba curățăm. de what's in it planeta. for me. Yeah. E fire să funcționăm așa. Așa este lumea în care trăim. Dar ce crezi că nu poate rezolva SGR-ul? Oricât de bine ar funcționa, ce crezi că... Ți-am spus că este doar 20% din piața de ambalaje, adică oricât de bun ar fi el, este 20% și niciodată nu va ajunge nici el la rate de 100%. Nu avem cum să ne imaginăm că se vor returna toate ambalajele. Probabil într-un interval de câțiva ani, așa cum s-a întâmplat în țările nordice, în țările baltice, o să depășim 90% dintre ambalaje, dar niciodată nu vom reuși să le strângem pe toate, pentru că oamenii își mai păstrează acasă pentru țuică, pentru Murături, pentru gem, pentru... Noi nu avem zona de borcane de murături și gem, dar pentru bulion, pentru suc de roșii, pentru țuică, vin și ce se mai face în gospodărie. Da. Asta e, na. Nu o să reușim niciodată să avem o întoarcere 100% a ambalajelor. Face parte din cultura noastră și, până la urmă, din tradițiile noastre, deși este mai bine să păstrezi în ambalaj de sticlă. Acum vorbesc ca o bunică. Sunt și școli de gândire, depinde pe cine întreb. Dacă o să întreb producătorii de ambalaje din PET sau, mă rog, din plastic, o să ai altă perspectivă. Este foarte important pe cine întrebi. Eu cred că e mai sănătos. Zilele astea e foarte important pe cine întrebi în orice subiect pe care îl dezbați. Pentru că nu vreau să intru aici în această discuție. Eu fac zacuscă
Bine că știu, adică e bine de știut. Poți să-ți trimit la birou un borcan de De-abia zacuscă aștept. de campionatul mondial. Atenție, deci este cea mai bună Da, zacuscă de vreau, pe fața doresc. pământului, serios. E Dar a făcută cu... câștigat la campionatul E, mondial nu, sau doar a zic eu așa. participat? Păi zic eu așa, pentru că până acum a avut numai, să spun eu o Succes. expresie admirativ, nu chiar așa de succes ca Returo, Eu sper că mai de succes, că uite, dar noi suntem la 80 și ceva. senzațional, senzațional. Deci o Senzațional. să-ți trimit un borcan Te de... rog, Da, chiar și te să rog. știi că le depozitez în borcane de sticlă. Sigur, da, zacusca tradițional se Da. face în borcane de sticlă. N-am văzut pe nimeni să pună zacuscă în borcane de plastic, însă murăturile le-am mai văzut și în borcane de plastic, Așa este, da. de exemplu. Se mai depozitează. E și Da. mai ușor de... Dar hai să nu trecem așa repede la subiectul zacusca. Aștept zacusca, sunt o consumatoare de zacusca. Da? Da. Uite, bun, avem un deal. Da. Bun. Mai am o întrebare pentru tine. Pentru că ai vorbit atât de fluent și atât de... Ai trecut un subiect încât n-am reușit să te prind cu nimic, Anca. Sigur, mă prins cu ceva. Nu, n-am reușit să suntem te prind cu perfecți la nimic. Returo. Nu, îmi pare Să rău. știi că nu. asta a fost mantra noastră în primele 6 luni, când părea că nu merg lucrurile, pentru că noi am cerut o amânare, adică noi știam că nu o să fie așa. Mantra noastră a fost: nu suntem perfecți, sistemul nu este perfect, dar este perfectibil. Perfect. Asta a fost primul lucru pe care l-am spus eu când am ajuns la Returo și toată lumea s-a uitat foarte urât la mine. Nu era nimic acolo. Când am ajuns eu și am zis: haideți să vorbim despre perfectibilitate, nu despre perfecțiune. S-a uitat foarte urât. 3 luni mai târziu, perfectibil era mantra noastră și am ținut așa un timp. Am înțeles, mă gândesc că ați avut o luptă grea de dus cu tot A fost quite a journey, cum Quite a s-ar journey. zice. Da, quite a journey. Că la un moment dat toată presa era cu ochii pe voi. Da, dar am avut un mare noroc. Oamenii din media, cumva le-a plăcut foarte mult sistemul, foarte mult de la început. Am avut foarte puțină critică și foarte multă înțelegere din partea lor. La un moment dat, după ce am depășit mantra cu perfectibil, a fost mantra răbdare. Trebuie să aveți răbdare. Este un sistem la început și depunem toate eforturile. Și a fost foarte bine preluat mesajul și foarte bine înțeles de media. Nu am avut nivelul de critică și de hate la care ne-am fi așteptat noi înainte să pornim sistemul, că ne-am făcut tot felul de scenarii. Ce să zic, nu pot decât să mulțumesc. Media a fost extraordinară cu sistemul ăsta. A existat foarte, foarte multă dorință reală de a înțelege. Chiar și când nu s-au scris lucrurile corecte, s-au corectat imediat. Eu am zis că au fost cu ochii pe voi. Da, Asta dar spun au că ați fost cu avut ochii parte de într-un sens atenție. foarte bun. Da. Nu am spus că au fost critici sau că Dar nu. te puteai aștepta, adică mai ales că e statul acolo, știi? Și Da. presa are tendința să critique. Avem acționari minoritari, dar este. Și de foarte multe ori a fost înțeles ca un sistem de stat și totuși nu am fost foarte, foarte mult criticați. A fost foarte corect și obiectiv. A fost și foarte transparent. Am fost transparenți, ne-am dorit să fim transparenți, asta a rămas mantra noastră. Ne dorim să, în afară de obligațiile de raportare, avem niște obligații foarte clare de raportare, așa cum sunt ele în lege, dar ne dorim foarte mult să mergem mai departe, să nu ne oprim la ce este obligatoriu prin lege, ci să arătăm că tot ce se întâmplă la Returo este în zona transparenței și ne dorim foarte mult ca oamenii să aibă acces la cât mai multe informații de acolo, pentru că înțelegând ce se întâmplă acolo pot să înțeleagă și impactul sistemului și magnitudinea și atunci mai degrabă vin alături de tine și participă, decât în momentul în care ești hermetic, raportezi doar strict ceea ce te obligă legea, nu răspund, nu am obligația, nu pot, dar nu azi. A fost și un risc foarte mare, pentru că implicat nu era o zonă shady în care erau nu știu ce organisme din guvern, cu nu știu ce asociații și făceau ei și nu știu ce. Era cu omul de rând. Adică avea impact Ne-am asumat. până Da. la în ultimul cătun. Deci omul știa clar că el dă cu 5 bani în plus, 50 de bani și trebuie să-și ia cei 50 de bani. Deci a fost o operațiune cu impact foarte mare. Ne-am asumat toate riscurile și asta a fost direcția pe care am avut-o la noi în departamentul de comunicare. Vorbim cu toată lumea. Vorbim pentru toată lumea, cu toată lumea și continuu, până se înțelege cât mai bine. Să nu crezi că acum, după 2 ani și ceva, nu mai sunt zone în care nu se înțelege. Întotdeauna vor Există fi. neclarități în continuare și am colegi care sunt: cum să nu știi chestia asta? Se poate întâmpla, mai explicăm o dată. E un proces care nu cred că se va termina niciodată. Sunt și foarte mulți actori pe lanț, sunt și foarte multe, așa cum ai zis tu, impactul e
Da, peste este tot. peste tot, Da, adică se da. duce până la cele mai fine capilare din tot organismul ăsta care se numește România. Și de-aia v-am privit cu admirație, eu ca ONG-ist și cu sufletul la gură, sperând să fie o poveste de succes care să dea un impuls societății. Bă, putem, se poate, dacă reușim să aducem oamenii potriviți în locul potrivit, la momentul potrivit, se poate și în România să creăm o chestie care să funcționeze și să fim admirați pe plan internațional. Asta mi se pare fantastic și nu o spun la modul laudativ, gratuit, ci chiar sunt niște cifre care susțin treaba asta și programul din România am înțeles că este studiu de caz pentru alte state Da, așa e. din Avem lume. tot timpul vizite din diverse state. Fiecare vor să implementeze, fiecare au început implementarea și vor să vadă cum am făcut noi anumite zone, adică din Spania până în Republica Moldova, trecând prin Polonia și foarte multă lume a venit și încearcă să învețe de la noi în măsura în care putem ajuta, am ajutat. Într-adevăr, am explicat și la Bruxelles importanța sistemului astfel încât să putem să ieșim și noi în față cu ceva și să se înțeleagă și acolo că este o zonă în care România poate să devină și este deja role model și trebuie să fie promovată în acest fel. Este un succes pe care l-am construit, la care s-a muncit foarte mult și ne dorim să avem alături de noi oameni cărora să le pese. Da, că ne pasă. E foarte important să ne pese în continuare. Și să ne strângem. Da, și să ne pese de ce este bine și corect și să învățăm să punem interesele împreună. Da. Dacă ar fi să tragem o lecție din ce s-a întâmplat cu SGR-ul și să o aplicăm, care ar fi? În orice zonă, că e vorba de energie, societate civilă, care crezi că ar fi lecția aia? Consens, discuție și consens. Până nu ai oamenii on board, oamenii, nu oamenii, ci nu neapărat companii, entități. Trebuie să fie Actorii, on board, deci. trebuie să ai commitment 100% ca să poți avea o construcție de succes. Și, cum am zis, fiecare trebuie să-și înțeleagă partea foarte clar, obligațiile și beneficiile. Și atunci nu are cum să nu funcționeze, când totul este deschis și discutat tot timpul. Sigur că în ceva ce a fost discutat acum va trebui rediscutat pe parcurs și va trebui adaptat și trebuie să rămâi flexibil și trebuie să rămâi tot timpul Deci, consens, răbdare, Răbdare, foarte bine ai punctat, răbdare. Flexibilitate, flexibilitate, comunicare, foarte multă. cam astea, pentru că încerc să trag niște învățăminte de la ce înseamnă acest proiect de succes. Mă uit la voi ca la o trupă, știi? Parcă mă simt cum eram pe vremuri și mă întreb, dar cum ați reușit să faceți albumul? Și tu ce, nu, poate să facă oricine, dar nu e chiar așa. Roluri Adică foarte clare, știi? ești foarte diplomată și drăguță, dar băi, acolo au fost niște oameni foarte inspirați care au făcut treaba asta, că așa toate arată foarte bine pe hârtie. Facem asta și de aici din punctul ăsta și o să vină toată lumea și o să fie bine. Da, da. Dar nu e așa. E foarte multă muncă, dar astea sunt câțiva piloni. În primul rând, alinierea asta continuă. Alinierea continuă și găsirea punctelor comune, common ground-ul, găsit continuu. Și mers etapizat și să rămâi flexibil, să știi că poți schimba pe parcurs. Adică, ok, ne-am imaginat, uite, noi când am pornit cu sistemul de garanție returnare, acționarii noștri au gândit o colectare în planul nostru de business și în dosarul nostru de acreditare a fost gândit o colectare 50%, 50%, 50%, automat cu manual. Parcurs a trebuit să ne dăm seama că oamenii micii comercianți nu vor dori să facă această preluare a ambalajelor în moment, pentru că o văd ca E o corvoadă, o muncă în plus. Exact, o muncă în plus. Că oamenii își doresc să facă, cum zici și tu, că tu preferi să folosești aplicația. Cei mai mulți preferă să folosească RVM, aparatul acela automat, și atunci ne-am adaptat și noi, totul trebuie, dar sunt câțiva piloni pe care trebuie să-i atingi și răbdarea, ai zis foarte bine. Nu putem aștepta rezultate din ziua 1, pentru că nu vor veni. Adaptare,
răbdare, sunt niște comunicare transparență, și interes comun. interese comune și reguli foarte clare, adică să știi foarte, foarte bine care sunt obligațiile fiecăruia, care sunt... Deci, transparență. Eu vreau să-ți mulțumesc pentru ceea ce ați făcut pentru România. Și noi să vă mulțumim vouă tuturor celor care returnează, Da, serios. și să-i îndemn comunitatea să participe cât mai activ la acest program și să înțeleagă faptul că nu e nimic înjositor să te duci să duci ambalajul la reciclat și că aceste gesturi sunt cele care ne confirmă Definesc. nouă apartenența la o comunitate Și care spun lucruri despre noi. și spun lucruri despre noi. Și uite-te că spun lucruri despre noi pe plan internațional. Spun lucruri frumoase despre Lucruri noi. foarte, foarte frumoase, așa cum a reușit de-a lungul anilor să spună sportul, Da, din sportivii exact. pe care i-am avut. Uite-te că avem Cultura română. în Adică, cultură, nu, Brăcuși, Exact. prin cultură poate facem și prin acest program în ceea ce înseamnă protecția mediului. îți dai seama, totuși, este o mândrie să fii pionier într-o Da. zonă în care ești și codaș. E Da. așa o, știi, Dar e un paradox. Un Dar paradox, asta da. înseamnă să se întâlnească niște oameni cu minți de business, niște oameni cărora le pasă de ce se întâmplă și oameni care înțeleg cum funcționează niște lucruri și își doresc să facă acest lucru. Eu vă mulțumesc că sunteți și parteneri mai nou la și noi vă podcast. mulțumim că vă pasă. Cred că de aici Și- pornește totul. În momentul în care ne pasă și în momentul în care înțelegem că și altora le pasă, să fim împreună cei care ne pasă. Suntem și foarte să... drăguți la acest podcast, n-am știut cu ce să vă înțep. Dar poți, mai N-am găsit, bine. nu știu, eu am admirat acest program din clipa zero și n-am cum să fiu altfel. Dacă voi aveți ceva de înțepat, să puneți acolo în comentarii și promit să vă răspund. Anca, îți mulțumesc tare mult, ai fost foarte drăguță, ești doamna de oțel la reciclării României în România, pentru că Doamne! n-am reușit să te prind cu nimic. Și chiar mă bucur de ce faceți, să fiți mândri, pentru că noi suntem mândri de voi și vă doresc ca împreună să avem succese foarte mari. Așa să fie. Îți mulțumesc și uitați-vă în continuare, aștept comentariile voastre și nu uitați că trebuie să ne pese ca să putem să avem grijă de viitorul nostru. Acest episod a fost realizat în parteneriat cu Returo, pentru că ne pasă de viitorul pe care îl construim azi.